Bine ați revenit pe canalul de YouTube Chef Gabri. Deci acum însiropăm baclavaua. Avem aici siropul făcut din 1,5 kg de zahăr, 400 de ml de apă și un borcan de miere de albine de 600 de ml. Da? Ați văzut densitatea? Așa, acum tava abia am scos-o din cuptor. Deci încă e caldă. Deci fiind caldă, deja începem să siropăm, da? Deci vedeți cum... Deci cu tava abia scoasă din cuptor, caldă, fierbinte, da? Deci mergem de la un capăt la altul, da? Frumos. Și așa însiropăm baclavaua până când devine o prăjitură bine însiropată și deasupra și de desubt, da? Deci turnăm deasupra, se depune și ajunge de desubt, da? Deci aici avem, vedeți, toate marginile, peste toate, uitați, tot ușor, frumos, peste toate marginile turnăm siropul nostru de zahăr cu miere de albine, da? Și în condițiile astea o să avem o baclava bine însiropată cu care să servim musafirii de Crăciun, de Paște, cu orice ocazie. Așa, deci urmăriți cu atenție cantitatea de sirop, da? Deci trebuie să avem sirop, să fie baclavaua bine însiropată, da? Deci bine însiropată, da? Asta este baclavaua noastră. Poftă bună și reveniți, vă mai aștept pe canalul meu de YouTube.